pregătit pentru o vizită la Auschwitz. Am văzut filme artistice, am văzut documentare, am citit cărți, am citit mărturii ale unor oameni care au supraviețuit Auschwitzului. Niciodată nu poți fi pregătit pentru o vizită la Auschwitz. E o experiență greu de digerat. Ținând cont că extrema dreaptă înflorește peste tot în lume zilele astea, cred că o vizită la Auschwitz este aproape obligată.